Dacă avem de-a face cu o colecție ordonată, putem accesa fiecare element prin intermediul indexului. Și o să vedem imediat cum facem asta. Indexarea înseamnă accesarea unui singur element prin poziția sa. Și avem să luăm numere egal cu 10, 20, 30, 40, 50, 60. Care este sintaxa de a accesa elementul? Vine numere și punem indexul nostru. Să vedem o imagine ca să înțelegem de fapt ce facem. Avem deci variabila numere care face referință către obiect de tip listă cu cele 6 valori. Și avem 10, 20, 30, 40, 50 și 60. Și primul lucru care o să discutăm este indexarea pozitivă. Indexarea pozitivă. Adică de la stânga la dreapta. Va începe de 0, 1, 2, 3, 4 până la 5. Deci primul element, dacă vreți să-l accesăm, folosim indexul 0. Să vedem și noi în cod. De exemplu, numere de 0 pentru primul element. Dacă vrem valoarea 40, vine 0, 1, 2, 3. Numere de 3. Dacă vrem ultimul element, numărul de 0, 1, 2, 3, 4, 5. Să facem regula pentru cazul general. Regula indexului pozitiv. De ce văzurăm? Văzurăm că primul element se accesează prin intermediul lui 0, iar pentru ultimul element vedem valoarea 5. Ce înseamnă 5? Ne uităm, sunt 6 elemente. Deci, din numărul elementelor scădem 1 ca să ajungem la 5, nu? Deci câte elemente avem? Minus 1. Deci vine de la 0 la 1, 2, până la n-1, unde n reprezintă numărul de elemente. Cum facem în Python să accesăm numărul de elemente? Prin intermediul funcției incorporate len. Len ne ajută să vedem câte elemente are lista noastră. Deci, print len de numere, len de numere și ne va da câte elemente avem. Avem 6 elemente. Deci dacă vrem să accesăm acum ultimul element în mod general, facem len de numere, care înseamnă 6 minus 1 și ajungem la 5. Da? Asta pentru cazul general. Și în felul acesta accesăm ultimul element. Acum să trecem la indexarea negativă. Asta vine de la dreapta la stânga. De la dreapta la stânga vine, deci aici avem primul element, va fi minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5 și minus 6. Da? Deci vine de la dreapta la stânga. Deci dacă vrem să accesăm ultimul termen, punem numere de minus 1, care înseamnă 60. Dacă vrem, de exemplu, 30, vine minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Numere de minus 4 și ne va da valoarea 30. Și dacă vrem, primul element vine minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6. Deci va veni numere de minus 6. Da? Primul element. Care este regula? Regula indexului negativ. Vine de la minus 1, minus 2 până la
minus 6. Adică 6 fiind numărul de elemente, deci vine pe la minus n. Minus n. Și atunci cum facem să accesăm în mod general ultimul element? De fapt, primul element, acesta, va veni print, va veni numere de minus len de numere. Nu? Și în felul acesta accesăm primul termen. Sper că s-a înțeles până acum. Și vreau să vă mai spun că putem modifica prin intermediul indexului. Nu numai să accesăm. Atenție, numai pentru obiectele mutabile. Modificarea unui element prin index. De fapt, îl iau din nou, că e departe deja. Cazul ăsta, numere egal cu 10, 20, 30, 40, 50, 60. Și pun aici numere egal cu numere de 2, de indexul 2 egal cu, să zic, 300. Ce înseamnă asta? Înseamnă că se uită la numărul de 2, care înseamnă 0, 1, 2, adică aici, și în loc de 30 va pune 300. Deci salvăm și acum punem să vedem că într-adevăr numere de 2, este modificat. Și modifică în interiorul obiectului, da? Nu creează alt obiect, modifică în interiorul său. Sau putem prin intermediul indexului negativ. Punem aici 600. Și atunci dăm numere. Și va veni, vedem că s-a modificat și ultima poziție. Să dăm un pic exemplu, dar doar în mare. O să discutăm mai multe în data science despre indexarea listelor imbricate. Am spus că lista este eterogenă, adică acceptă de orice tip, acceptă ce vrem noi. Și punem aici matrice egal cu. Să luăm exemplu, aici 10, 20, 30, 40 și 50, 60. Aici doar vă arăt în mare cum facem să accesăm o listă într-o listă. Asta înseamnă listă imbricată. Am salvat. Aici este o matrice și dacă vrem să luăm primul element, facem cam cum am făcut până acum. Matrice de 1, da? Și va lua primul element. De 0, pardon. Matrice de 0 înseamnă asta aici. 10, 20, da? Dacă vrem mai mult să accesăm elementul 10, vine matrice de 0 și am ajuns aici, după cum putem vedea. Și ca să accesăm, mai punem, să zicem, primul element din lista asta, adică pe 10, mai punem matrice de 0, 0. Dacă vrem, acum să luăm exemplu, dacă vrem să-l accesăm pe 40. Bine, matrice de, ne uităm, pentru matricea mare vine asta de aici, adică matrice de 1, ca să ajungem aici. Hai, ca să accesăm, valoarea 40 va veni 1, nu? Că vine 0 și 1. 1 și pe ajungem valoarea 1. Și în felul ăsta am accesat valoarea 40. Și evident că putem modifica o valoare pe care noi o vrem. Vrem, de exemplu, să modificăm valoarea 30. Să facem 300. Cum facem? Matrice 1, am ajuns aici, când am pus asta. Ca să accesez și elementul ăsta, vine 1, 0. Și am ajuns la valoarea 30. Și în loc de 30 îi punem valoarea 300. Da? I-am pus valoarea 300 și acum să vedem că într-adevăr avem de-a face cu o matrice modificată.
Asta în mare o să discutăm mult mai bine la data science. Index, să discutăm și despre index în afara limitelor. Noi văzurăm că avem de la 0 până la 5 și de la minus 1 la minus 6. Dar ce se întâmplă dacă luăm în afara limitelor? Haideți să vedem. Luăm la fel, numere egal cu, avem mai 10, 20, 30, 40, 50, 60, pozitive de la 0 până la 5 și negative de la minus 1 până la minus 6. Și luăm, dacă luăm numere de 6, e în afara indexului nostru și vedem că avem eroare. Index out of range. La fel se întâmplă și dacă încercăm să luăm minus 7. Deci nu merge. În ambele cazuri vom avea index out of range, adică este în afara indexului nostru. Și ultimul lucru care vreau să vă mai spun, indexarea șirurilor de caractere, adică caractere. Și ca observație, aceleași reguli de indexare se aplică și șirurilor de caractere. Avem o excepție și o spunem imediat să vedem care este excepția față de liste. Dar să luăm un exemplu. Să zicem că avem text egal cu Python. Și vrem să accesăm text de 0, de exemplu, înseamnă prima literă. Sau vrem să accesăm text de 2. 2 înseamnă 0, 1, 2, adică tău. Și evident putem să folosim și indexul negativ. Minus 1 înseamnă ultimul element. Minus 2 vine O. Da? Deci merge la fel ca la liste. Doar că diferența, acum este important. Diferența e că stringul este imutabil. Putem citi un caracter, dar nu îl putem înlocui. Adică dacă încerc să fac chestia asta, îmi va da eroare, pentru că este imutabil. Nu pot primul element în loc de P să pun M. În momentul când fac asta, string object, adică obiectul de tip string, nu suportă echivalența. Da? Deci, cam asta a fost despre lecția asta. Ideea de reținut e următoarea. Indexarea selectează un singur element. Indexurile pozitive încep cu 0 de la stânga la dreapta, iar indexurile negative încep cu minus 1 de la dreapta la stânga.